Salutare dragi prieteni, bine v-am găsit la un nou clip pe acest canal. Eu sunt Fermaș Animale Vlogs și astăzi o să facem un nou video. Înainte de a începe, aș vrea să vă rog să dați și vă acolo un like, un subscribe, un share și haideți să începem. Aici avem femeluța de uriaș german. Femeluța foarte frumoasă. Așa, după cum vedeți, le-am dat de mâncare, dar a dat-o pe toată mâncarea jos. Aproape toată. Aici avem femeluța de haicol francez. Văd că ea mai are puțină mâncare. Așa. Am făcut ceva schimbări. Am schimbat aici balamaua, aici am pus un drug și e mult mai ușor decât cu drugul vechi. Așa, aici avem iepurul de uriaș german. Văd că a vărsat și apa, a vărsat și granulele. El încă mai are de mâncare. Așa, aici la fel, aici am mai pus blana aceasta. Aici avem acest iepuroi de uriaș german cu fluture german. Aici am făcut curat, aici am pus cușca asta. Și aici avem o noutate. Avem acea femeluță care a fătat. Are 9 puișori, 2 ca ea și, cum îi spune, 7 ca tatăl lor. Adică ca cel de aici. Acum așteptăm ca să fete femeluța de uriaș german pe 26 luna aceasta, 26 a doua, 2024. Așa. Aici am adus cușca aceasta, am făcut aici și curat. Aici avem porumbei. O pereche de acolo se pregătește să ouă. Femeia s-a dus acum acolo la cuib. Se pregătește să își fac de fapt își face cuibul cu acest mascul. Acest mascul a rămas singur. O să vreau să-l bat la perechea cu femeia aceea, dar după ce o să mai scot încă o serie de pui din ei doi. Femeia aceea de jucător trebuie să o ouă și ea. Acolo în colț. Așa, aici la mine bate vântul foarte tare. Și dat cu toate astea pe aici. Aseară am făcut curat, dar uitați pe aici încă, pe acolo încă am mai dus vântul niște pai. Aici avem pe Purcica. Așa am numit-o. Purcica. E de rasa Duroc, care mereu vrea să te joci cu ea. Uitați-o. Uitați și cum se vede pe spate. E plină de mușchi. Și vrea mereu să te joci cu ea. Trebuie să fac iarăși curat. Aici are mâncare, acolo văd că are niște apă cu niște spălături. Trebuie să scoatem și acest cablu și trebuie să scot dinăuntru și becul. Trebuie să iau și această triplă să o scot afară. Așa. Pui. Da. Trebuie să o pun mai bine aici, să nu mai dea vântul cu ea. Pui de la asta o să-i opresc, o să-i țin mai mult timp. Nu vreau să mai bag mâna la ei pentru că am atins alți iepurași. Dar uitați că se văd acolo unii dintre ei. Unul cred că va ieși pe striț Janet. Și dacă va ieși pe striț Janet o să-l opresc cu siguranță. Va ieși un maroniu, pe striț pe maro. Și doi sunt ca iepuroaica. Unul e, după cum v-am spus, maro cu alb, cu pete albe, seamănă cu fluturele și restul pestriț pe negru. Aici, după cum vedeți, am dat și solar. Am mai adus pe aici niște cenușă. Au dat mama mea aseară în solar aici. Spanacul deja am început să luăm din el. Și prin salată trebuie să mai scoatem din ea puțin, să mai rărim pentru că e foarte teasă și nu
video voi e foarte greu să iasă. Așa, trebuie să bag găinile, că îmi plac găinile aici. Stați puțin, după cum vedeți pe aici trebuie să nu iau să întind bolegaruși. Ieri am mai desfăcut puțin lucernă, acolo am puțin lucernă care am scos-o pe tabla, dar a luat să mai ia vântul puțin pentru că era puțin umedă deasupra. Ieri am vrut să fac un video când făta iepuraica, dar mi-a fost ca să nu o stresez. Dar promit că când o să fete acea iepuraică de uriaș germană să vă filmez. Uitați cum se văd aici cum sar. O să fac pe aici, dar nu se vede. Nu se vede. Se vede foarte puțin unul acolo. O să-i las în pace, o să pochet înapoi aici. Așa. Sper că vă plac și vouă modificările. Aici mai trebuie să iau să prind cumva asta cu puțină semnă sau ceva aici. Hai să pun ceva, o blană aici ca să mai închid. Cumva dacă o să dau și pe ea la montă. O să o mai țin și pe ea în colonă 2 și o să dau și pe ea la montă. Deși am mai avut încă 2 fătări și este foarte bună mamă. Scoate niște pui superbi. Așa, dacă vă întrebați la ce am la mână, m-am tăiat foarte tare ieri. Așa. Dar este o mamă foarte bună, numai că e cam agresivă puțin, dar n-am ce să-i fac. Când e agresiv, când are pui, nu prea e agresivă. Mă lasă să pun mâna pe puișori, îmi dă voie, e o mamă foarte bună. Dar numai că nu e toată mai agresivă. Dar în rest e cu minte. Văd că începe să facă și ea puțină gușă. Nu știu dacă, uitați, nu știu dacă se vede, dacă observați și voi. Așa, și e o culoare care îmi place foarte mult la rasa ei. Aș fi vrut să-i găsesc și eu un iepuroi, dar nu i-am găsit din păcate pe această culoare. Dar să sper că o să scoată cu acest iepuroi, pentru că mi-a scos unul la a doua fătare, dar a murit. Și cam acesta a fost și clipul, frate. Nu trebuie să lăsați și voi acolo un like, un subscribe, un share să vadă și prietenii voștri și v-am pupat, pa, pa!